Bine v-am găsit pe canalul Micromania. Astăzi am venit pe urmele unei fabrici care nu mai există, în locul ei fiind construit acest complex de apartamente și o parte din culorile folosite cam dau de gol faptul că aici ar fi existat la un moment dat fabrica Matchbox, terminată în 1966 și demolată în 2010. Undeva în interiorul clădirii, în curtea interioară, pentru că sunt 2-3 clădiri acolo, ar trebui să fie și o plachetă și un mic, nu știu, amplasament artistic, o chestie care să reamintească că aici a fost cândva fabrica Lesney / Matchbox. Da, culorile cam dau de înțeles, cam aduc ca Matchbox, deci au vrut probabil arhitecții să rețină o parte din istorie cumva și sper că odată ce ajung pe acest pod să pot trece, să am acces la curtea interioară și ca încă o chestie interesantă, complexul ăsta de clădiri se numește Matchmakers Wharf. Deci, iarăși, cuvântul match dă de înțeles. Probabil n-au putut să folosească Matchbox Wharf, dar Matchmakers e destul de aproape. Așa că hai să văd dacă am norocul să am acces la curtea interioară, unde am găsit poze pe internet care exista o mică chestie artistică, ceva. Nu cred că se vede de aici, cred că e prea mică, dar undeva în curtea aceea. Sper să ajung. Și da, cam de aici și până prin partea aia, partea asta a fost în totalitate doar fabrica Lesney, care la capacitate maximă de producție se zice pe internet că ar fi ajuns în cartea recordurilor cu 1000 de unități, 1000 de mașinuțe produse pe zi și 3600 de angajați în punctul cel mai activ. Așa că hai să găsesc o modalitate să trec și revin la video. Da, deci nu este nicio problemă cu accesul, sunt în curtea interioară și exact imaginile pe care le-am văzut pe internet se pare că au fost reale și clădirea a fost numită cum trebuie. Se și vede urma Matchbox. Bun, sunt făcute din talp, deci cam în stare puțin cam depărabilă. Trebuia pe undeva pe aici să fie și o plachetă. Nu știu dacă nu cumva este pe lateral. Exista la un moment dat, cred că va trebui să o caut. Dar da, cam așa arată micul monument în cinstea fabricii Matchbox. Da, se pare că placheta nu mai există, cineva cred că și-a dorit un suvenir puțin mai ciudat. Era o plachetă care explica o parte din istorie în câteva fraze, dar măcar monumentul încă este aici. Clar imită o pistă Matchbox și cele două mașinuțe. Băi, fabrica nu am prins-o, dar din pozele de pe internet arăta imensă, la fel ca și aceste blocuri de apartamente. Măcar s-a păstrat o fărâmă, ceea ce e ok, pot să spun că am fost pe locul fostei fabrici, asta mă și interesa. Și ce n-am spus e că pentru cei care vă aflați vreodată prin Londra și vreți să vedeți chestia asta, Matchmakers Wharf, pe râul Lee, parte de canal, și pozele de pe internet, dacă vă uitați, arată porțiune de canal. Pozele majoritatea sunt făcute pe malul celălalt și arată fabrica exact pe malul canalului. Așa că da, Matchmakers Wharf, Hackney Wick. Bun, momentan cam atât. Mai există încă o plachetă pe care o caut și care este puțin mai în jos, dar ce mă face să cred că ceva nu e în regulă e că acea plachetă este amplasată undeva la 1 milă distanță de locația asta și o să vedem
că nu mai țin minte ce zice exact pe ea, dar era tot o referință la un depozit sau la o parte din fabrica Matchbox/Lesney, așa că o să vedem mai încolo. Da, și cam asta e atmosfera pe canalul râului Lee. Se vede clădirea la care am fost în fundal și cam asta ar fi fost atmosfera. Toată această zonă era o zonă industrială, tot cartierul ăsta, Hackney Wick, era cunoscut practic pentru tot felul de depozite și fabrici, fabricuțe, mecanici și alte treburi. Și deja merg de ceva vreme și distanța pe care am parcurs-o deja și cât mai am până la locația în care există o plachetă albastră mă face să cred că placheta aia e pusă numai de formă acolo. Distanța e prea mare să fie avut Lesney vreo unitate de producție, mai ales că pe partea cealaltă e plin de case mai vechi, deci e imposibil, dar dacă e menționat trebuie să o adaug la video și o să vedem dacă, în primul rând, dacă ea mai există. Fiind o plăcuță albastră, ar trebui, dar vom vedea. Bun, am ajuns în locul cu pricina. Am dat un zoom in ca să se vadă distanța pe care am parcurs-o de la clădire și undeva pe această clădire ar trebui să existe o plachetă albastră. Nu mai țin minte exact ce scrie, dar țin minte că am văzut-o de foarte multe ori și era ceva legat de Lesney. Nu știu. Clădirea aceasta e clădire nouă, deci nu văd cum ar putea să facă parte din procesul de producție al Lesney. Da, și aici e și placheta. Deci exact cum am crezut, e doar o mențiune că undeva mai sus pe canal jucăriile Lesney s-au produs până în 1982. Așa că am ținut eu ceva minte, dar nu bine, nu se susține în niciun fel că s-ar fi produs aici, dar se face referire că mai sus pe canal, adică de unde am venit eu, a existat fabrica Lesney. Haide și o locomotivă Class 66. Da, scuze, la vecine pentru trenuri. Deci da, placheta e aici, dar fabrica într-adevăr a fost acolo. Deci am elucidat misterul plăcuței albastre. Așa că da, am găsit-o în sfârșit. Așa că pot să spun că am fost pe locul în care a existat fabrica. Voi mai vâna și alte subiecte de genul, așa că rămâneți pe Micromania, dați un like, un follow și un subscribe și un share și voi încerca să vă aduc și alte videouri și să acopăr cât mai multe subiecte interesante. Fabrica Lesney Matchbox deja am acoperit-o, deci pot să spun că am văzut-o. O zi frumoasă vă doresc tuturor, ne vedem în videourile următoare. Vă salut, pa, pa!